Bine v-am regăsit! Sunt dr. Cristina Buzgar, medic specialist obstetrică ginecologie, fondatorul Ioni Wellness, Pântecul Sănătos, da? Și atunci vreau să vă invit să urmăriți în continuare cel mai important episod, părerea mea, din tot acest sezon, și anume episodul despre fibromul uterin. De ce spun că e cel mai important episod? Vreau să spun că mai mult de jumătate dintre femei sunt diagnosticate cu fibrom uterin pe parcursul vieții lor. Da? Fie că este simptomatic, fie că este asimptomatic, este una din cele mai frecvente boli cu sursă ginecologică și aș vrea să înțelegeți și să vizualizați cu foarte multă atenție acest episod, pentru că sper să ajute pe cea mai mare parte din femeile care urmăresc acest episod să prevină măcar apariția lui sau să țină sub control simptomatologia, astfel încât să nu ajungă la varianta invalidantă de tratament chirurgical. Deci, să începem cu începutul. Fibromul uterin este o denumire care este în popor. În primul rând, fibromul nu se cheamă fibrom, se numește leiomiom sau miom, adică este o tumoră, da? O tumoră a uterului. Nu este o tumoră cancerigenă. Rare ori se întâmplă ca fibromele să devină canceroase, da? Dacă ajunge canceros, se cheamă leiomiosarcom. E o situație foarte, foarte gravă. Rare ori se întâmplă să cancerizeze, dar sunt boli invalidante, da? Adică sunt boli care strică viața și care dau uneori simptome atât de puternice încât femeia ajunge dintr-un motiv sau altul la chirurgie la un moment dat. Așa încât, haideți să vă spun mai multe lucruri despre aceste fibroame. În primul rând, uterul, cum îl vedeți dumneavoastră, da? Așa, este un organ muscular, deci este ca o inimă, să zic, da? Ca un mușchi, de mărimea unui pumn sau cam cât o pară, să zic, în mărime naturală, așa cum îl vedeți și aici, în mărime naturală, da? Ei, acest mușchi, practic, roata împrejur, este format din fibre musculare cu mai multe tipuri de dispoziție, adică nu sunt toate verticale sau orizontale, sunt mai multe forme prin care fibrele musculare cumva îmbracă acest organ, iar în interior este acest endometru despre care tot am discutat în episoadele precedente, ca și ce variante de boli poate să aibă. Acum, noi nu mai vorbim despre endometru, nu vorbim despre căptușeală. Vorbim despre organul în sine, despre zona musculară, despre mușchiul uterin. Da? Acest mușchi uterin are aceste fibre musculare, cum vă spuneam, aranjate într-un anume fel, într-o anumită ordine frumos, astfel încât să fie cumva de peste tot capabil să se contracte la naștere, că ăsta este rolul uterului. Da? Să fie un organ folosit temporar pe perioada fertilă a vieții femeii pentru a găzdui un bebeluș și a ajuta la nașterea lui. Deci fibrele musculare au o dispoziție astfel încât el, dacă se strânge, să împingă înainte copilul. Da? Ei bine, dacă aceste fibre musculare nu mai au această dispoziție și începe să formeze niște vârtecușuri de țesut foarte dens, deci ca niște vârtejuri, da? În loc să facă fibrele pe lungime așa frumos, ele se învârt așa frumos și creează niște noduli de la nivel de milimetri care pot crește foarte mari până la 10-20 de centimetri. Am avut fibroame, da? Deci cât un cap de făt e 10 centimetri. Cât un cap mult mai mare, da? Cât un pepene galben sau cine știe de care, sunt fibroame gigantice, da? Ce să vă spun eu despre dimensiunile astea? Nu tot timpul dimensiunea este proporțională cu simptomatologia și aici este păcăleala, da? Sunt femei care au câte un fibromaș mic, de 1-2 cm, dar situat într-o zonă în care dă foarte multe simptome și probleme, și sunt femei care au fibroame, cum v-am zis, cât un cap de copil, care nu le dă simptome, culme, sau nu le dă simptome suficient de grave cât să se sperie sau să ajungă vreodată la chirurgie, da? Deci cumva, despre asta este vorba, să nu ne păcălim, da? Deci este important să știm dacă avem fibrom, indiferent de ce dimensiune are, de ce localizare are, da? Și indiferent ce simptomatologie are momentan, pentru că simptomatologia se poate schimba pe parcurs, da? În funcție de poziția pe care o are acest fibrom în tot uterul acesta, el are mai multe denumiri, în funcție de poziție, da? Dacă stă fix în cavitate acolo, adică are un pedicul așa, ca un pendul atârnat și stă în cavitate, se numește intracavitar, bineînțeles, da? Așa, acest tip de fibrom poate acoșa și prin col și poate ieși la propriu, adică încă este prins, dar se vede și este puțin mai ușor de extras, da? Mai există variante în care se află imediat sub stratul endometrial, chiar aici la margine, la nivel cu căptușeala, se numește subendometrial, da? Dacă este în grosimea mușchiului uterin, se cheamă intramural, da? Dacă este imediat sub foița externă, se cheamă subseros și în funcție de localizarea pe uter, poate să fie fundic, adică la fundul uterin, istmic, aici la gâtuțul ăsta care desparte uterul de col, da? Istmic,
cervical, dacă este în colul uterin, da? Și bineînțeles, poate avea localizări neconfortante, cum ar fi aici la intersecția dintre trompa uterină și uter, da? La juncțiunea asta, unde dacă se află, bineînțeles că va împiedica intrarea spermatozoizilor sau a ovului fertilizat înapoi în cavitate și atunci va duce la infertilitate. Da? Practic, un fibrom poate fi descris așa, că este localizarea lui, adică locația unde este pe uter, cât este de adânc sau cât este de superficial și dimensiunea lui. Da? Deci cumva veți avea diagnosticul de fibrom uterin, intramural, posterior, de exemplu, dacă e în spate, sau anterior, dacă e spre vezica urinară. Da? Sau fibrom uterin ismic, sau fibrom uterin endocavitar, nu știu de ce dimensiune, să situat unde, da? Anterior, posterior, lateral și așa mai departe. Deci este cumva complicat. Diagnosticul este foarte ușor, da? Deci femeia vine la cabinet cu un număr mare de simptome de obicei sau sunt asimptomatice și cu ocazia ecografiei sau a consultației, dar ecografia este cea care ne arată exact locația, dimensiunea și toate detaliile. La consultație putem să intuim că femeia are un fibrom, dacă este suficient de mare cât să se simtă la mână, îl putem diagnostica, dar nu vom ști exact nici dacă sunt mai multe și mai mici, nici dacă care este nivelul de atingere a zonei din interior, că asta ne interesează foarte mult, da? Aici va da simptome, cu cât e la interior, cu atâta dă simptome. Cu cât e la exterior, cu atâta nu prea dă simptome și atunci putem fi induse în eroare. De exemplu, sunt femei care au fibroame aici, în spatele uterului, da? Și crește așa o bombă foarte mare care este la distanță de cavitate și în afară că au constipație sau tulburări de tranzit, n-are nimic femeia, nu simte nimic. În schimb, sunt femei care au un fibromaș foarte mic, dar foarte aproape de interior aici și este foarte păcătos, dureros, cu hemoragii, cu nebunii, da? Foarte, foarte complicat. Bun, haideți să vedem care sunt simptomele. Deci, marea majoritate a fibroamelor uterine sunt asimptomatice, adică sunt femei care vin la un consult de rutină și găsim fibroame, unul sau mai multe, situate în diverse locuri de diverse dimensiuni. Dacă ele sunt asimptomatice, le lăsăm în pace și le pândim, le monitorizăm. Nu ne apucăm acum să operăm o femeie că am găsit că are fibrom. Deci, Doamne ferește, da? Deci fibroamele se lasă în pace. Da? Le monitorizăm. Dacă femeia vrea copii și nu obține copii, poate că are un fibrom care stă într-o poziție care o împiedică și atunci se pot face diverse variante și o să vă spun care sunt opțiunile pentru ele. Dar altfel, dacă femeia, de exemplu, ori nu are probleme de fertilitate, face copii în mod normal, fie nu mai vrea copii, pândim acel fibrom până când femeia se apropie încet încet de menopauză, urmând ca după menopauză aceste fibroame, din fericire, să involueze fiziologic. Acum, nu vă așteptați că dacă avem un fibrom de 10 cm, chiar dacă suntem în postmenopauză, el poate da simptome și nu neapărat scade văzând cu ochii, el scade cu câțiva milimetri pe an, deci necesită mulți ani după menopauză pentru a scădea cu adevărat un fibrom. Dar el devine inactiv, asta e partea bună și uneori dacă era simptomatic va deveni asimptomatic după menopauză la o parte din femei. Da? Deci unele femei scapă, să zic așa, de tratament doar intrând la menopauză și de asta este bine să fim cât mai conservatori și minim invazivi, nu ne apucăm să tăiem burta la toată lumea, Doamne ferește. Da? Deci ajungem la chirurgie doar în cazuri disperate, în care am epuizat toate celelalte variante și nu am găsit o soluție ca femeia respectivă să-și reia viața normală. Da? Care sunt factorii de risc? Care sunt factorii care pot duce la apariția unui fibrom? Deci, în primul rând, cea mai mare boală a femeilor din ziua de azi, din păcate, este viața sexuală proastă. Știu că sună rău și că am început cu asta, dar eu vă spun adevărul ca medic ginecolog fiind, da? Deci vă spun din practica medicală pe care o am de atâția ani. Deci femeile în ziua de astăzi suferă de lipsa stimulării normale sexuale sau lipsa unei vieți sexuale armonioase, da? De ce spun asta? Pentru că fibroamele uterine apar în general la următoarele variante. Femei singure, văduve, măicuțe, divorțate, cu soți plecați în afară. Deci astea sunt principalele categorii. Deci femeile care sunt separate de soțul lor sau nu au o viață sexuală regulată, din start sunt candidate la fibrom uterin, la care adăugăm factorul genetic, adică o predispoziție familială, la care adăugăm o menstruație care a apărut foarte devreme, poate n-a făcut copii sau poate nu a alăptat, care iarăși vine la pachet, o alimentație, cum v-am descris în episodul precedent și despre care o să mai vorbim puțin și astăzi, da? O alimentație bogată în estrogen, poate puțin mai grăsuță și voilà.
Deci, fibromul uterin de cele mai multe ori este o boală a femeilor care nu are orgasme regulate. Asta este definiția fibromului la nivelul meu, cum vă spun eu, da? Așa, în carte o să găsiți tot felul de dezechilibru lui X și al lui Y, da? Dar în realitate, realitatea face așa. Femeile care au o viață sexuală bună, cu orgasme câteva pe lună, nu are fibrom niciodată. Dacă naște și un copil 2 și alăptează un an 2, niciodată. Da? Dacă are greutate normală și nu are nici factori genetici, atunci este 100% ok. Da? Deci nu are cum să facă fibrom o femeie care are un uter, un pântec stimulat normal, care își face funcția. Da? Deci fibromul este o boală a somatizării. Deci se închistează aceste țesuturi pe uter pentru că uterul nu este stimulat. Nu este stimulat sexual, nu este stimulat reproductiv, adică nu a făcut copii, da? Și este hiperstimulat prin alimentație proastă sau prin obezitate. Asta este problema, practic. România este plină de femei cu fibroame, pentru că în România sunt multe femei cu soții plecați în afară. Asta este realitatea zilelor noastre și vă spun pe șleau, da? Deci, la mine la cabinet, dacă vine o femeie și începe să-mi spună ce v-am spus eu, nici nu trebuie să-i fac ecografie, da? Dacă îmi spune simptomele și îmi spune contextul, eu știu că e fibrom. Da? Deci este foarte delicată problema și vă rog să o luați în calcul. De ce vă spun asta? Deci nu înseamnă acum, știu că discuția e foarte amplă, dar nu înseamnă acum că dacă soțul este plecat, eu trebuie să fiu condamnată să fac fibrom uterin. Doamne ferește, da? Deci nu este despre asta vorba. Ideal ar fi ca să vă întâlniți cu soțul din când în când, bineînțeles. Altfel nici nu știu cum puteți ține o căsnicie. Dar oricum, ca idee, pur și simplu, există metode de a relaxa pântecul fără să fie neapărat nevoie de contacte sexuale. Și aici intervin aceste practici de feminitate. Da? Aici vreau să ajung. Deci nu trebuie acum să ne simțim condamnate că dacă soțul meu este plecat sau eu nu pot lua legătura cu soțul sau sunt o femeie singură sau habar n-am. Contextul nu mi este favorabil pentru a avea o viață sexuală echilibrată. Sigur, nu înseamnă că e sănătos, dar putem găsi metode alternative, da? Sunt foarte multe metode prin care pântecul își poate relua flow-ul de energie normală, astfel încât să nu ajungă în această situație. Și despre asta vom vorbi într-un episod separat, pentru că e foarte mult de povestit. Dar ca idee, să ne întoarcem la factorii de risc. Deci, excesul de estrogen alimentar, mâncarea proastă, carnea hormonată, produsele de post, derivatele de soia mă refer, laptele de soia, tofu, în anumite circunstanțe sau dacă avem o predispoziție, pot agrava sau produce astfel de boli. Da? Și, bineînțeles, este cel mai recomandat să alăptăm și să facem copii. Femeile care nu fac copii și care nu alăptează au șanse mult mai mari de a face fibrom și orice altă boală de uter. Da? Deci, cumva, uterul trebuie să fie folosit ca să nu se îmbolnăvească. Dacă nu-l folosim și l-avem acolo și nu l-am folosit niciodată, din niciun punct de vedere, are șanse foarte, foarte mari să se îmbolnăvească rău de tot. Da? Și atunci, haideți să vedem cum se manifestă fibromul uterin. Principala manifestare a fibromului, cu excepția situațiilor când nu are niciun simptom, că sunt și așa, principala manifestare este tulburarea menstruală, adică fie curge prea mult la menstruație, fie curge între menstruații. Asta este principalul simptom, urmat pe locul 2 de dispareunie, durerea la contactul sexual. Da? Separat de faptul că menstruația în sine poate fi mult mai dureroasă, da? Și pentru că uterul se contractă neavând fibrele aliniate și atunci este mult mai dureros. În afară de aceste simptome, fibromul în sine poate da niște consecințe care pot fi tratate tot ca niște simptome. De exemplu, femei care obțin mai greu o sarcină sau care avortează spontan, din cauza că au un fibrom poziționat într-un anume loc, nu neapărat că este mare, dar poziția lui este importantă. Ce mai contează? Mai contează că, de exemplu, un fibrom poate da probleme în sarcină, da? Și cumva să spunem că femeia nu știa sau nu a făcut ecografie în sarcină și după ce naște aflăm din urmă că ea de fapt avea un fibrom. Mai sunt și femei cu sarcini nedispensarizate, mai exact în România, 40% din femei nu merg niciodată la medic până la naștere. Știu că sună șocant, dar asta este realitatea României, da? Deci 40% din femei vin pentru prima dată la spital în ziua nașterii. La ele nu știm. Are ce are un copil, 2, făt viu, făt mort, nimic nu știm. Și după ce naște, identificăm diverse cauze. Cum ar fi faptul că femeia avea un fibrom, care, de exemplu, nu a permis copilului să se întoarcă cu capul în jos, da? Și a trebuit să-i facem cezariană pentru că copilul era în pelvină, da? Deci, fibromul uterin, mai ales voluminos, poate împiedica
poziția normală a fătului, de exemplu, sau poate duce la naștere prematură, sau la avort spontan, sau la diverse complicații legate de naștere, cum ar fi o hemoragie deosebit de mare, da? Probleme cu placenta dacă se inseră pe fibrom, probleme să se strângă uterul după, că nu are forță dacă fibromul ocupă spațiu și așa mai departe. Deci complicații obstetricale, complicații legate de sarcină și putem diagnostica fibromul retroactiv. Dacă femeia n-a fost văzută niciodată și nu știam nimic despre ea, abia după ce naște, ne apucăm și identificăm că, uite, că de fapt avea un fibrom, da? Ceea ce, bineînțeles, nu este varianta ideală. Noi tot timpul este bine să avem informațiile astea despre o femeie înainte să rămână însărcinată, ca să vedem care este situația, cum o putem ajuta și să evităm aceste posibile complicații legate de sarcină. Apropo de asta, primesc foarte multe întrebări de la dumneavoastră legate de chestiunea asta cu fibromul. Dacă am fibrom și fac cezariană, poate să-mi scoată și fibromul la cezariană? Multe femei mă întreabă, da? Nu cu semnul exclamării, da? Niciodată nu se scoate un fibrom la cezariană decât în rara circumstanță, foarte rar, când fibromul este așa în afara uterului, doar ca o, nu știu, care un pedicul așa mic, da? Ca o tulpiniță mică și fibromul în afară. Doar atunci și atunci e cu risc. Dar dacă fibromul este în mușchi sau în interior, exclus, da? De ce? Pentru că în timpul intervenției chirurgicale de cezariană, din cauza că uterul este foarte mare, adică a ținut copilul acolo, da? Este gros, este vascularizat. Fibromul este o tumoră foarte, foarte bine vascularizată, adică mai exact e foarte sângeroasă operația de fibrom. Noi dacă agravăm hemoragia de la naștere, mai scoatem și un fibrom, Doamne ferește, femeia respectivă poate să-și piardă uterul cu totul, da? Deci este o inconștiență să te apuci să scoți un fibrom în timpul unei cezariene. Deci nu se face așa. Și din mai multe puncte de vedere, separat de riscurile chirurgicale, mai este un motiv foarte întemeiat și anume, femeia după naștere s-ar putea să-și revină de la sine. De ce zic? Pentru că fibromul are o evoluție dată cu sarcina. Mă refer așa, să spunem că fibromul avea 2 cm înainte să rămână ea însărcinată. Să spunem că știa că are fibrom, da? Rămâne însărcinată, fibromul în sarcină fiind foarte receptiv pentru estrogeni, că el de asta a și crescut dintr-un dezechilibru de estrogen, da? El e receptiv la estrogeni. Estrogenii crescând în sarcină o să hrănească și fibromul. Fibromul va crește în sarcină, va ajunge la 3, poate chiar 4 cm, posibil să-și dubleze volumul. Va naște femeia și în momentul în care se strânge uterul după naștere, a ieșit și placenta, s-a curățat de lohii și femeia începe să alăpteze, fibromul nu numai că ajunge înapoi la 2 cm de la cât a pornit, el se va micșora pe măsură ce femeia alăptează mai mult. Da? Asta ce înseamnă? Înseamnă că cel mai bun tratament natural al fibromului uterin este de fapt o naștere. Da? Deci, care aveți fibrom, apucați-vă să faceți copii. Faceți copii, da? Faceți copii și alăptați cât mai mult, pentru că în felul ăsta vi se curăță uterul. Nu degeaba se spune în popor că te cureți de boli când faci copii. Așa și este. Asta este realitatea. Folosiți-vă uterul. Un uter nefolosit duce la boală. Da? Și atunci, asta este sfatul meu. Deci nu vă apucați să faceți nimic în timpul cezarienii, dacă zicem că nașteți prin cezariană. Deși ideal ar fi să nașteți natural, dar dacă ați ajuns la cezariană, nu ne apucăm să facem cezariană pentru că am fibrom, ca să-mi scoți fibrom. Nu se face așa ceva. Da? Fibromul cel mai probabil va involua singur, se va vindeca uterul sau se va apropia de vindecare și poate cu ocazia viitorului copil se va vindeca de tot. Dar în tot cazul este un mare progres pentru vindecarea uterului, adică vindecarea fibromului din uter, da? O sarcină și mai ales o alăptare prelungită. Practic, ca să fac așa o analogie mai plastică, să spunem că după naștere din fibrom ies toate alea, da? Deci ies toți hormonii și cumva femeia cu cât alăptează mai mult, cu atâta se micșorează din fibrom. La fel și cu problemele la sân. Da? Aici facem o mică paranteză. Femeile care au mastoză fibrochistică sau tot felul de boli din astea, chisturi mamare și fibroadenom mamar, fibroadenomul mamar este asemănător fibromului uterin, care apare tot din același motiv. Da? Viața sexuală proastă sau nesatisfăcătoare și lipsa copiilor și lipsa alăptărilor. Da? Vă apucați să faceți copii, alăptați cât de mult și vă vindecați sânul. Deci cancerul și bolile ginecologice apar la femeile care nu au o viață sexuală și nu fac copii și nu alăptează suficient. Că nu e suficient să facem un copil și alăptăm o lună. Asta nu e egal cu succes, da? Sigur, sunt femei care nu pot alăpta sau așa, dar dacă aveți posibilitatea și vă binecuvântează Dumnezeu cu lăptic, dați-i copilului cât mai mult. Cât mai mult nu înseamnă 5 ani. Eu nu sunt de acord cu alăptarea până la 5 ani. Dar dacă avem un an jumate, 2, dă Doamne, da? Dați-i la copil să mănânce.
și lapte, nu că nu mănâncă mâncare, dar îi mai dați un mic supliment dacă este nevoie. Deci sânul cu cât alăptează mai mult, cu atât se vindecă mai mult, dar nu putem să o dăm nici într-o extremă, să alăptăm până la 5 ani, nici în cealaltă extremă, să cerem tratament de oprire a lactației ca să nu mi se lase sânii sau așa ceva, da? Deci trebuie să fim echilibrate, să ne gândim că, Doamne, ne-au făcut într-un fel și trebuie să funcționăm pe natural. Deci sânul și uterul sunt organe pentru a fi folosite la concepție, naștere și alăptare. Nu ne trebuie pentru altceva în viață. Deci toate organele genitale feminine, inclusiv sânul, da, sunt pentru asta, pentru a da naștere de copii și pentru a-i crește. Și dacă nu le folosim, mai ales la timp, adică să facem copii când suntem tinere, nu facem copii la 47 de ani, da? Facem copii la 47 de ani dacă n-am folosit contracepție și ne-am trezit cu un copil ca și surpriză, dar nu este recomandat, da? Deci, ideal ar fi copiii să se facă undeva între 25 și 35 de ani. Ar fi cel mai bine. Dacă se poate, 2-3. Ar fi și mai bine. Mă refer sănătos vorbind. De punct de vedere al familiei, asta e altceva. Fiecare își stabilește și un copil e foarte bun. Unul singur, dar să fie, da? Pentru sănătate mă refer. Acum, restul factorilor nu contează. Noi vorbim astăzi despre sănătatea uterului. Sănătatea uterului se traduce în cât de mult este folosit uterul respectiv, da? De câte ori și-a terminat dezvoltarea până sus și s-a micșorat înapoi. El cumva își face un ciclu de dezvoltare cu fiecare sarcină în parte, da? Și bineînțeles, o naștere naturală îi prinde mult mai bine decât o cezariană, da? Dacă îi facem cezariană, îl tăiem. Îl tăiem aici. Aici, da? Și noi nu ne dorim să-l tăiem. Bine, aici e posterior. V-am arătat ca să vedeți cum arată pe din afară. Deci dacă îl vedem în burtă, fără zona asta, așa arată în burtă, îl tăiem aici, undeva. Aici tăiem la cezariană și nu e bine, da? Să-l tăiem. Dacă naștem natural, în schimb, uterul, da? Cu forța lui, împinge afară copilul, ajunge înapoi la forma lui inițială și după aia cu următoarea sarcină iarăși crește. Și sânul, odată cu prima lactație, da, odată cu finalizarea primei sarcini, prematur sau la termen, va produce lapte pentru prima dată. Când produce sânul lapte pentru prima dată, abia atunci este un organ maturizat. Până atunci sânul este foarte dens și fibros cu tendința la boli. Odată cu prima lactație se relaxează și excesul de hormoni înmagazinat până atunci, da, iese prin lapte frumos și hrănește și un copil și se vindecă și sânul. Deci alăptarea este sfântă. Da? Și vă recomand să lăptați, că e foarte, foarte important și sănătos. Bun, v-am înnebunit de cap cu capitolul ăsta, dar este foarte important pentru mine să transmit aceste informații către cât mai multe femei, pentru că nu sunt femeile informate, nu le spune nimeni lucrurile astea și eu cred că o conștientizare a problemei aduce mult mai mult beneficiu decât o teorie goală. Că așa dacă căutați despre fibrom uterin pe internet, vă dă submucos, subseros, și cam atât, da? Eu vreau să fac un awareness în populație și să fac femeile să înțeleagă că acest fibrom este o boală mult mai complexă decât titlurile de pe internet, da? Este o boală a unui uter care este în suferință și noi trebuie să nu mai ținem uterul în suferință, trebuie să-l vindecăm. Și îl vindecăm prin metode naturale, de cele mai multe ori. Nu ne apucăm să tăiem. Dacă ne apucăm să facem chirurgie, n-am rezolvat nimic, da? Aia este mutilare. Nu ne apucăm să tratăm fibromul prin operație, că dacă l-am operat, nu mai am ce trata după asta și mi se pare o variantă foarte de secolul XIX, da? Să tratăm fibroamele, gata, am tăiat burta, am scos tot și gata, dar asta e o chestie care poate să facă oricine. Deci eu consider că ideal ar fi ca femeile să fie tratate neinvaziv, da? Sau să prevină apariția fibroamelor și dacă le are, să le trateze, să le țină sub control prin metode nechirurgicale. Că la chirurgie e foarte ușor. Am tăiat, am scos, happily ever after, da? Dar eu zic că este mutilant și nu este o idee foarte bună să ne grăbim să ne operăm. Bun, deci diagnosticul se pune ecografic, da? Deci vine femeia la cabinet, îi se vede exact cât de mare este fibromul, unde este situat, câte sunt, poate sunt mai multe și se trage o concluzie. Fibroamele foarte mari de obicei sunt și simptomatice, adică e imposibil să nu dea măcar durere, măcar balonare, măcar disconfort abdominal, dacă nu chiar și disconfort la contactul sexual sau diverse tulburări digestive. Dacă este aproape de cavitate, va da și hemoragii sau tulburări ale ciclului menstrual. Și de acolo înainte, în funcție de cât este de gravă simptomatologia, de vârsta femeii, de când sau dacă mai vrea să facă un copil, sunt mai multe opțiuni de tratament. Da? Și haideți să vedem care sunt aceste opțiuni de tratament. Deci, în primul și în primul rând, fibromul uterin nu poate fi tratat prin pastiluțe. Deci, toată lumea mă întreabă, dar nu este tratament pentru fibrom? Nu. Nu, pentru că acolo este o tumoră. Deci, imaginați-vă că v-a crescut o chestie pe piele. Puteți să vă dați cu ce vreți. Acolo e o crescătură de carne care nu poate fi tratată prin creme sau prin pastiluțe din astea de 2 lei, da? Fibromul a crescut într-un timp îndelungat, deci și tratamentul lui va trebui să fie îndelungat.
Practic, din cauza că fibromul apare dintr-un exces de estrogen, noi trebuie să completăm cu progesteron. Și ceea ce putem face la fibrom, din păcate, este fie să-i ținem sub control creșterea, adică să nu mai crească prea mult din momentul ăsta încolo, fie să-l scoatem. Astea sunt cele două opțiuni și nu sună bine deloc, da? Bun, haideți să le luăm pe rând atunci. Deci, există, recunosc, și tratamente medicamentoase sau medicale, da, substanțe, care pot influența hormonii. De exemplu, există niște tratamente destul de greu de dus, adică au multe efecte adverse, care pot micșora puțin fibroamele sau le pot modifica vascularizația, să le facă mai puțin sângeroase. Ele de obicei se pot folosi înainte de o intervenție chirurgicală, cam atât, pentru că în momentul în care le oprim, fibromul va crește la loc și nu a rezolvat nimic, da? Mai există o altă variantă care poate că este cunoscută și de dumneavoastră, și anume embolizarea, adică o metodă minim invazivă prin care, cu ajutorul unui fir special, se merge pe o venă, da, pe un vas de sânge, în apropierea uterului și se embolizează, adică se creează un infarct artificial în acel vas, astfel încât acel vas să nu mai hrănească tumora, da? Și cumva tăindu-i accesul vascular, adică nu mai primește oxigen și nutrienți tumora, adică fibromul, el se va necroza, se va micșora până la necrozare și se va obține de obicei rezultatul bun, adică simptomatologia va scădea și femeia își va relua fertilitatea dacă era vorba de asta, doar că embolizarea aceasta are niște riscuri și niște efecte adverse și trebuie alese cazurile cu înțelepciune, da? Deci embolizarea, de exemplu, o facem la femei care încă nu au copii, da? Și care vor cumva să nu facă o chestie chirurgicală, să se apuce să umble pe acolo, cum ar fi miomectomia, să taie pur și simplu, să scoată fibromul și să coase uterul la loc. Asta este puțin mai riscantă. Embolizarea este mai safe, dar are și ea niște probleme, pentru că acel fibrom va muri lent, da? Și în momentul în care moare lent, în interiorul lui se produce necroză și durerile sunt foarte mari de recuperare după embolizare. Majoritatea femeilor, nu toate, dar majoritatea declară durere după embolizare și atunci această durere uneori este mai mare decât o avea înainte sau poate înainte n-avea durere și acum o să le aibă. Ele nu sunt pe termen lung, sunt până se necrozează acolo fibromul respectiv. În tot cazul își va reduce mult volumul și ajută mult acest tip de intervenție și oferă prognostic foarte bun femeilor care, de exemplu, încă nu au copii și își doresc sau nu reușeau din cauza fibromului și acum poate vor reuși. Am paciente așa care după embolizare au obținut o sarcină, au dus cu sarcina la termen și totul bine și frumos și au scăpat fără operație, deși era fibrom destul de mare. Da? Deci cumva embolizarea intră și ea. Mai este miomectomia, care, așa cum v-am zis, înseamnă, să zicem că am un fibrom aici, da? Mă apuc să tai pur și simplu peretele uterin, să scot fibromul care este încapsulat și, adică are ca o capsulă așa alunecăcioasă, îl scot și cos înapoi acolo și în speranța că uterul se reface și o să am copii după asta cu femeia respectivă. Acum, sigur, miomectomia uneori are succes, alteori nu are succes. Miomectomia se poate termina uneori cu histerectomia, adică femeia odată ce intră acolo s-ar putea să facă un damage pe cavitate. De exemplu, dacă fibromul este foarte aproape de cavitate, nu prea se recomandă miomectomia, da? Deci ideal ar fi să nu atingem cavitatea când facem această operație. Dacă fibromul este foarte profund sau la limita cu cavitatea, cel mai probabil o să se perforeze, adică în timpul operației o să se ajungă în cavitate și nu este recomandat dacă vrea femeia alți copii mai departe. Da? Miomectomia este cumva tot în teorie conservatoare, adică vrea să păstreze restul uterului și să scoată doar fibromul. Cum să zic, intervenția e ok, dar este cu anestezie generală, recuperarea este cam ca la o cezariană, adică câteva zile, da? Cu tub de dren, cu tot acâm, adică e o intervenție destul de extinsă. Nu este neapărat de dorit. Da? Eu consider că cel mai bine ar fi prevenția, da? Și tratamentul minim invaziv. Asta ar fi. Variantele chirurgicale nu sunt neapărat de dorit. Sigur că dacă am ajuns în situația în care am fibroame multe și mari sau foarte simptomatice, cu hemoragii mari, cu dureri mari și femeia este fie în perimenopauză, fie în postmenopauză, fie 100% nu mai vrea copii și semnează, da? Se poate scoate uterul cu totul, ceea ce se numește histerectomie, da? Histerectomia poate să fie totală sau subtotală. Totală înseamnă cu tot cu col, subtotală înseamnă fără col. Da? Și poate fi histerectomie totală sau subtotală, cu sau fără anexectomie. Anexa stângă, anexa dreaptă, da? Și în funcție de situație, de exemplu, dacă femeia are 60 de ani, este în postmenopauză, cu fibroame mari, cu hemoragie în postmenopauză, nu-i mai trebuie uterul și nici ovarele și atunci putem să-i scoatem tot. Adică histerectomie totală cu anexectomie bilaterală,
da? Tot ce are în burtă, adică pe partea ginecologică mă refer, da? Îi scoatem astfel încât ea să nu mai aibă grija ginecologului. Am scos, am trimis la anatomopatologie, a scăpat de probleme, a scăpat de complicații și nu mai are nici treabă cu ginecologul prea curând. Dar, dacă femeia este, de exemplu, la vârstă fertilă, să zicem că are 37 de ani, da? Și nu putem să-i scoatem ovarele, că asta înseamnă că o băgăm în menopauză instant, ceea ce nu e recomandat, bineînțeles. Și uterul poate, nu știu, poate mai vrea încă un copil, poate nu e sigură, da? Și în funcție de context trebuie stabilit. Dacă are, de exemplu, 3 copii acasă și sigur nu mai vrea, putem să-i scoatem uterul, dar bine ar fi să-i lăsăm colul uterin, de exemplu, pentru că ea este foarte tânără și este bine să aibă o viață sexuală normală. Nu că dacă scoatem colul nu este, dar este puțin mai anatomic dacă lăsăm colul uterin, adică partea vaginală rămâne la fel, da? Și nici nu mai este la fel de mare riscul de, nu știu, de prolaps și așa. Cumva dacă lăsăm colul uterin uneori e bine, dar alteori nu. Alteori, de exemplu, dacă colul este deja bolnav, depinde cum e Papa Nicolau. Sunt o grămadă de factori aici care contează, știți? Și atunci nu putem stabili la toată lumea aceeași intervenție. Contează ce planuri de fertilitate are femeia, ce vârstă are, ce boli mai are, ce istoric are de boli ginecologice, ce alte comorbidități are, da? Diverse alte chestiuni care contează și au impact asupra prognosticului, pentru că noi alegem de fiecare dată cea mai bună soluție pentru pacientă. Scopul este să o afecteze cât mai puțin, să se recupereze cât mai devreme, să aibă riscuri pe termen lung cât mai mici. Asta este scopul, da? Și atunci, eu personal nu sunt mare fan chirurgie, nu că eu ca și chirurg, vă dați seama, asta e meseria mea, dar consider că e bine ca o femeie să ajungă cât mai rar la variante mutilante de a scoate efectiv organul. Da? Că cum ar fi să am o problemă la sân, mă apuc să scot sânul. Să nu se vede. Deci uterul nu se vede, dar nu înseamnă că femeia nu se simte mutilată dacă îi scoatem uterul. Da? Și atunci gândiți-vă că nu este bine să facem amputații cum ar fi. Da? Deci să tăiem o bucată sau să scoatem un organ cu totul din corp numai pentru că are o boală. Scopul este să nu ajungem la boală în primul rând. Deci normal că dacă am lăsat o femeie cu 10-15 cm de fibrom, s-ar putea să n-am alte soluții, dar important este cum a ajuns ea la 10-15 cm. Asta este întrebarea. Gândiți-vă puțin câți ani durează să se formeze dicta mai mutațiile alea acolo, da? Deci dicta mai monstruozitățile de tumori. Deci este clar că acel uter este bolnav de ani și ani și ani de zile, da? Deci ceea ce vreau eu să fac este educație ca și prevenție. Cum să facem să nu ajungem să avem fibrom? Sau dacă avem un fibromaș mic, cum să facem să nu crească mai departe, da? De exemplu, soluțiile pe care le avem. Dacă avem un fibrom micuț sau asimptomatic, să nu continue să crească sau să nu ajungem în situația în care vreodată să ajungem la chirurgie, sunt următoarele. În primul rând, ne corectăm alimentația, ne corectăm viața sexuală, dacă se poate mai facem un copil și alăptăm. Astea sunt chestii naturale și foarte bune, da? După care, să spunem că nu putem rezolva chestiile astea. Mai avem varianta de dispozitiv intrauterin cu hormoni. De exemplu, dacă femeia nu vrea copil, că dacă îi pun sterilet, clar n-are cum să facă. Dacă nu vrea copil, putem pune sterilet Mirena, de exemplu, da? Care este cu hormoni speciali, care merg bine ca și tratament pentru fibromul uterin. Adică, în loc să crească, acel fibrom nu neapărat că va scădea, poate va scădea puțin, dar cel mai important e că nu va mai crește și nu va mai progresa și va fi inactiv. Da? Și femeia respectivă, dacă avea poate simptome micuțe, vor dispărea de tot. Dacă avea hemoragii, s-ar putea să dispară cu totul hemoragiile. Deci ținem și simptomatologia sub control, fibromul nu va mai crește, nu va mai progresa, nu ajung la variantă chirurgicală și femeia respectivă ajunge în menopauză cumva cu acest fibromaș cât îl are ea, care va invalua după asta, după menopauză și gata. Da? Și nu ajunge la chirurgie. Deci cumva soluții sunt. Da, soluții sunt. Dar trebuie adaptate în funcție de fiecare pacient în parte, în funcție de ce vârstă are femeia și așa mai departe, cum v-am explicat mai înainte. Important este cumva mai mult să prevenim, să nu apară sau dacă au apărut să nu crească fibromele respective, pentru că să dispară de la sine nu o să dispară. Da? Cel mai rău caz o să rămână la fel sau o să crească lent în timp dacă avem grijă să nu se agraveze brusc această situație. Așadar, situația cu fibromul uterin nu este deloc de joacă, da? Deci, haideți să mai discutăm puțin despre factorii alimentari care afectează fibromul. Care sunt situațiile care, pe lângă stilul de viață și pe lângă facem copii, nu facem copii, avem viață sexuală sau nu, care sunt acelea care pot fi controlate strict în bucătărie. Da? Deci, fibromul este o tumoră care se hrănește cu estrogen. Deci, cu cât femeia este mai grăsuță, cu cât mănâncă mai mult dulce, cu cât mănâncă mai multă carne de magazin, de pasăre, mai ales pui, da? Vorbim de puiul standard, hormonat și plin de antibiotice. Dacă mâncați carne de la țară, adică
carne de la țară cu grăini care sunt crescute doar cu cereale, carne de la țară cu vitamine este tot cu hormoni, da? Contează ce mănâncă puiul. Ce mănâncă puiul și ce fel de pui este, da? Că depinde și specia puiului. Dar să spunem că este o carne care este cumva crescută cu vitamine sau cu ceva care să-i crească, să-i grăbească ritmul de creștere. Aici este foarte dăunător, da? Deci mâncăm carne nehormonată, nu mâncăm soia, nu mâncăm derivate de soia, nu mâncăm tofu sau, eu știu, lapte de soia sau produse de slăbit pe bază de soia sau produse de post, pateuri vegetale, tot felul de mizerii, sărmăluțe de post, șnițel de post, toate de post. Deci astea nu le mâncăm niciodată, mai ales dacă avem fibrom, da? Deci dacă avem fibrom uterin, nu mâncăm somon afumat din ăsta standard, decât dacă este cu somon pescuit din ocean sau din râuri din alea de munte norvegiene. Deci nu mâncăm somon crescut de cultură, da? Și nici păstrăv de cultură și nici pui de cultură, nimic de cultură. Orice de cultură este cu hormoni. Acei hormoni se duc toți în fibrom și explodează, pur și simplu. Crește foarte repede, da? Deci, carne hormonată, produse derivate de soia, produse de slăbit pe bază de soia, astea sunt foarte periculoase, și dulcele concentrat. Deci astea sunt super suspecte, da? Aveți grijă ce mâncați. Deci dacă mâncați chestii care hrănesc tumora, normal că tumora va crește. Deci trebuie să fiți cât mai naturale. Mâncați animale mari dacă vă place carnea, vită, porc, asta e șansa mică să crească peste noapte, da? Mâncați pește pescuit oceanic sau sălbatic de orice sursă, fructe și legume și mâncare gătită. Nu mâncați chestii ambalate, conservate, tot felul de briz-brizuri, da? Încercați să mâncați mâncare, cât se poate mâncare gătită. Valabil și la laptele și la ouăle produse în comerț. Vedeți că ouăle astea, dacă mâncați bio, deci dacă mâncați ouă cu cod 2, astea sunt hormonate, din găini hormonate, deci ouul este și el hormonat, la fel și laptele de vacă. Una este să beți lapte de țară, de văcuță bio care a păscut pe câmp, și alta este să mâncați lapte de vacă crescută cu tot felul de chestii, da? Ca să dea mai mult lapte. Deci laptele și ouăle, derivatele de produse animale care sunt la fel crescute super rapid, sunt la fel de hormonate. Deci aveți grijă la sursa de alimentație pe care o aveți, da? Și cumva, bineînțeles, vă recomand să nașteți, să alăptați, da? Să aveți viață sexuală bună, satisfăcătoare, nu suficient, da? Deci nu cantitativ, ci calitativ, da? Viață sexuală calitativă, împlinitoare, și să rămâneți într-un indice de masă corporală normal, adică să nu vă îngrășați foarte mult, pentru că dacă vă îngrășați, aveți multe estrogeni, estrogenii se duc în fibrom și crește, da? Deci rămânem în greutate normală, alimentație normală, viață sexuală normală, familie, copii, alăptat. Deci asta este secretul ca să nu facem fibroame. Și dacă totuși am făcut fibroame, încercăm să găsim soluții. Mai există și alte șmecherii care pot fi făcute, se numesc practici de feminitate. Aici vă invit cu drag să urmăriți pe Lia Bolte. Nu știu dacă sunteți o parte dintre dumneavoastră fane la femeiatrezitită.ro, acum s-a schimbat, da, denumirea, dar Lia Bolte, Adela Haru și alte câteva doamne deosebite de la noi din țară care explică cu detalii despre practicile de feminitate care pot ajunge la echilibrarea chakrelor 1 și 2, care ne ajută pe noi femeile să avem pântecul sănătos, da? Aici este un subiect foarte mare, dar vă invit cu drag să le urmăriți. Femeile care sunteți interesate de a păstra sănătatea pântecului la nivel energetic și nu numai funcțional, da? Pentru că gândiți-vă că toate canalele astea energetice pe care le avem, dacă suferă vreun blocaj, acel organ se va îmbolnăvi. De exemplu, dacă avem probleme de comunicare, ne îmbolnăvim la tiroidă, bineînțeles, pentru că se strică chakra asta, da? Așa și la pântec. Orice pântec care este bolnav se traduce pentru o chakră a pântecului, adică chakra 2 svatisthana bolnavă, da? Și atunci noi trebuie să găsim soluții să îmbunătățim acel nivel energetic pe chakra 2 și aici sunt foarte multe practici foarte drăguțe, niște forme prin care femeia poate să se conecteze frumos cu pântecul ei, să-și echilibreze acest nivel, da? Astfel încât să nu mai aibă niciodată probleme, nici boli ginecologice, nici infecții, nici probleme de fertilitate, nimic, da? Deci femeile cu pântec sănătos, conectate la ele însele, sunt femei înfloritoare, frumoase, adică au unionii wellness, da? Despre asta este vorba de fapt, da? Gândiți-vă foarte mult la ce v-am spus. Dacă sunteți interesate de mai mult, intrați pe internet și căutați Lia Bolte, Adela Haru. Da? Ele sunt maestre în aceste tehnici, mai maestre decât mine, deși și eu le practic de mulți ani, dar vă recomand să intrați pentru că acolo aveți foarte multe surse de informații, tot felul de ateliere, webinarii, workshop-uri și chestii faine de făcut practic, da? Cu ele, terapia cu deja, respirația alchimică, respirația ovariană, tot felul de chestii foarte frumoase care vă pot ajuta
chiar și în absența copiilor, chiar și în absența unei vieți sexuale regulate, să mai compensați din aceste excese și cumva să se mențină totuși flow-ul ăsta foarte bun pe pântecul dumneavoastră. A fost un episod foarte lung, dar sper că l-ați urmărit cu interes, sper că am adus informații valoroase pentru dumneavoastră, sper ca niciodată să nu faceți fibrom uterin, sper ca niciodată să nu ajungeți să vă operați din cauza asta, sper să rețineți câteva din sfaturile mele și să împărtășiți și cu alte femei aceste informații, pentru că este o boală foarte frecventă la noi. Vă invit să vă abonați dacă vreți să susțineți canalul nostru. Vă invit să intrați și pe celelalte canale de social media, pe Facebook, TikTok, Instagram, Patreon, da? Și dacă vreți să ajutați acest canal, nu uitați să vă abonați, să dați subscribe, să share-uiți episoadele importante și vă invit să mă urmăriți și data viitoare într-un episod foarte interesant despre biopsia endometrială.